Salutare fraților, Gilmea am găsit la un nou episod din Among Us. Among Us jucăm cu... Nu sunt prietenii mei, sunt... Nu știu... Bă, dar nu englezi, bă, dar nu vin... Și, eu nu vreau cu engleză, deci n-am. Bă, dar nu vin niciunul cu mine la scan să mă scanez și eu. Aoleu, stai să le spun să vină cu mine. Să mă scanez. Bă, scriu și eu așa o engleză, vai de capul meu. Deci, ăștia spun că Wolf este. Deci, Wolf, ce spune, what? A votat, mi-a votat Dina. Oh, Blue died. Da. Haide, poate merg cu mine ăștia la scan. E nimic? Nu e... Haideți cu mine la scan. Ia uite, fraieri. Bă! Ia, cine era? Bă, hai, vă, sunt oamenii stâmpiți. Nu, las că intru în altul. Da, poate cu transporte, poate nu-i full. Ok. Sper, el Pepe. Hai să luăm noi o roșă. Și luăm și ăsta. Start, hello. Orange cu startul e. Nu. Da, dă-i mă start. Ok, hai că nu te cred. Start! Dar nu, ce nu dă start, că-s nou în pana mea. Ce că-i purple asta? Aoleu. Opa, este, mă, impostor! Ok, hai dăm un fake test aici. Aici. Opa, e verdele cu mine, hai. Vină mă cu a. Eu pe aici. Deci a făcut mine. Ok. Nu. Nu e afectat. Nu e de sunt băieții, ia... A, dar nu-i nimica. Nimic pe aici, bă, nu pot să fac un kill. Nimic pe aici. A, dar emergency meeting. Dacă spun o mă votează pe mine, deci na. Orange following. It's you. Ok, îl bănuiește pe Orange. Yeah, you side. Testa ready, SpongeBob. I was picking the purple. No, she meant me. Ok, deci Orange. Hai, Orange. Facem un kill și câștigăm. What's up? What's up? What's up? What's up?
I'm skip it if you vote me. El dă skip, nu votează, nu se votează singur. Oh, ok, ce mai facem? Dăm aici un pack și gata, GG. GG. GG, băieții. Băgăm mai de un chat. GG! Pabuci. Ia, și ăsta, brah. Black is simp. GG. De ce pui doar 5 task-uri? What the fuck? For you, Himano. Sean. Por. Start. No, she from my school. Hai, îmbădă. I'm white. Ciao. Ça va. Orange, you like your name, you can't say nothing. Schema. Plop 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 pista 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 Orange e overred. Mai mine impostor. Nu, avem mergem reactor. Să facem asta cu numerele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, mergem la electrical. De ce nu fac luminile, bro? Am task-uri. Avem navigație 3, ori avem down, opa. Orange, follow me. Orange. Orange, following. No, follow me. Orange, follow me. Dar nu, dar să... Mă urmăream, pana mea. Mă urmărea Orange, n-am. Să vota și pe el, deci cred că el era. Nu era el. Dar de ce mă urmăream? Pai de capul și de zâlile mele, uai, de ajutare. Ok, opa, electrical. El veni orange, black. What the fuck? So black. Da, deci pare că o să vă dăm black. O să dăm black afară. And red. Nu! What the hell, bro? Okay, I'm banning dark blue and lime and yes, you'll scared to join.
Hai că dark blue. Dark blue. No me. No mai. I'm not voting. Eu nu votez. Ok. Nu, ai, black, îi vă spira ea, draică. Hai că mă duc să fac și task-urile astea, băi, frate. Nu mă duc, pa, hai, să fii sănătos, eu nu mai merg. Deci, nu mă mai duc. De ce download-ul? Că mie nu-mi place. Nu-mi place să fac download-ul. Orice, dar nu download. Ok, și în admin și-am terminat task-urile. Oh, weapons. What's going to the admin? What the fuck? Okay. Bă, nu te cred. Am votat pe mine și nu te cred. Lătești tu proști. Bă, proști, cum mă ta? Tu... Mamă, cu cine oamenii stâmpiți? N-ai cu cine n-ai. Intră aici. Nu știu, de ce fac de asta la... Cu cine îl fac un copii ăștia tâmpiți? Hai să mă pun pe online. Bă, da... Nu mă dă crewmate-ul... Puh. Opa, avem și noi 7 test-uri. Nu, 6. N-am și o scan, bă, păcat. Un minut, bă, da. Avem la Upper Engine. Avem un chem. Ia, where? Electrical. Husas. Cosmic. Cred că în acest episod băgăm și Brawl World. Me and Yellow, I think we're in Deci, cred că în episodul ăsta la 15 minute, cred că băgăm un Brawl World. Și perfect. I was in weapons doing asteroids. Was onion in electric. I was storing trash. I'm in reactor. Purple is safe. I don't have task in electrical. I saw her. I don't skip. La ce mi-ai votat pe mine? Deci hai să mergem la reactor. Uite, putem face în task-ul ăsta.
s-a părut cam ciudat, sincer, ăla. Ok. Simon says no. Oh my fucking god. Uite ce nu pot să fac. Băi! Hai, urmă. Băgăm mine. O ieșit. Bă, dar nu știu de ce pun așa de puține test-uri. De la 15 minute băgăm brawl. Mă, lăsați acum. Hai, deci intrăm pe brawl. Revenit cu brawl. Sper să nu vă uită la bani, dar uitați, banii s-au dus pe nightclub. M-am dus să cumpăr ceva, să găs niște fetii. Bine, pentru mine mi-ar trebui băzi, dar în fine. Nu vă cu ăsta, mă gândesc ceva. Bam, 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 bam. Level up, dude. Avem electrică. Chitară. What? Unde-i toată lumea? În fine. Nu stăm să ne uităm la video. Hai să luăm ceva ieftin ca sună. Hai să luăm asta. Mergem la grena. No thanks. Puf thanks. Mergem aici cu BMW-ul meu. Mergem la club. Încercăm să ne batem cu asta. Bam, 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 bam. Pum, pum, down. Pum, pum, bam. Parapapap. Oh, da. Ce-i dat? Oh, mi-a dat nici am. Ok, hai în club. Vreau chiar de soare și ele scumpă mult. Costă mult. It's a witch. Parapapop. No. Oh! Opa, avem 3 de astea. 2. Una, da, parcă am cheltuit. Avem 2 de speed. M-am 3 de. Bă, toate vă plac haine, mă, n-ați văzut. Îmi place că se tot să ia bătaie.
lag. Deci ca încă unul la mamaia. Oh, niște bani. O fac... O mergem ăsta că așa arată buricul. Hai să ardem ca la disco. What? Bă! Oh, niște bani iar. Ok, hai că revenim iar. Am revenit. Hai să mergem la muncă. No, thanks. Bă, hai că poți să fac asta. E de punați. Hai să mergem nici la mare. Clear the guard. Ok. Ne băgăm la boost goal. Hai ne batem cu ăștia mai întâi. Ba nu, hai să băgăm cu asta. Vrea mustață. Hai la asta. Asta vrea 5.000. Dar de unde vreți, bă, firaței, dracu? Hai să ne batem cu ăștia atunci. Ok, să batem pe ăsta. Ăla n-a vrut să bată mine. Bă, sincer îmi plac jocurile acestea, deci o să mai continui. Bam! Panapapu! Down! Wow! Ce-i asta? Mâncare? Da. Hai să vorbim cu asta. Oh, sună telefonul. You bro, you like the game so far? You have some new friends, which friends? I'm not in the mood for that now. Nu mai am despre să mă cumpăr. Hai să ne batem cu ăștia, poate mai luăm bani. Oh, frate, e supărat. Hai că te înveselesc eu. Te-ai veselit, nu? Nu te-ai veselit, mă? De ce, mă, de ce? Nu te-ai veselit? Ne-ai veselit, nu? E sigur? A, uite, parcă am început să mă... A, ce bine mă simt. Oh, banii. Oh, ce elegantă e dracu ăsta. Ok, l-am bătut și pe ăsta. Cât de repede a ajuns. Ok, să-mi bătut și pe ăsta, care face poze. Să uităm decolteul la aia. Cred că mă văd așa, zic, o trupă de haine, n-are tricou. Ok, ne dăm sfinți cu cremă. Sunt ca în galben, dar mergem. Mai ești eu pe aici? Mai este. Ești fericit, frate? Ești supărat? De ce?
Zi, mă. Zi, mă, n-auzi? Hai că zic. Zi. Ce, mă? Ce, mă? Ia, mă duc crema. Ok, hai să cumpăr ceva. 12.000. Eu poate la 800 și pe alea le vindem. Eu vin cu asta. Îmi bag un dog kebab. Hai să ne am. Mergem la muzică. Hashing Scare. Car. Am făcut 70. Ok, bine. E chiar foarte bine. Oh, mai avem unul de bătut. La mie îmi place că dau banii pe toate paramele de obiecte. Mă lamuc eu înapoi. Dar... E ce păr are în capul ăsta. E că l-a bătut nevestile. Bam. Pum pum down. Mu pum pam. Parapapum down. Oh! Nu vreau să bat asta. Ia-ți mai șmecher? Da, frate, sunt. Ia-ți ce? Eu sunt, frate, ia. Mai ai șmecher, mă? Da, mă, da, sunt. Ce? Mai ai șmecher, mă? Parcă, nu mai sunt. Parcă, nu mai sunt deloc. Bă, mai aici nu mai sunt. Gata, nu mai sunt. Da, mă, sunt. Mă, gata. Ia, vedem, poți vorbi cu astea? Bro, force. Bă, dar tu fă Dracu. Toate pe selfie-uri acum. Cât mă cheamă că nu am putat. Sper că am o 7. Oh, chiar 11. Hai să mai cu ăștia. Bine, între ghilimele vorbit. Ok, ne bagăm scos și gata. Se încheie aici episodul. Am făcut de 30 de minute. Hai să răsuprim asta. Oh, fraților. Deci, este să vă zic pasul gata. Cam atât cu acest episod. Vreau să lăsați și voi un like sau un share, un subscribe și noi sigur ne vedem data viitoare.
Pa, pa, vă pup!